Salut și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Astăzi o să ne jucăm duo și mai apoi așa. Haideți să începem cu primul meci. Vă arăt să intrați într-un club și nu uitați să dați like. Vreau să strângem 1500 de like-uri. Hai, David. Aici e un Leon și un El Primo care nu vrea să mă lase în pace. Uai, și mă omoară Leon. De ce mereu e mapă deschisă? Și mă dă cu Leon. Haideți. Hai că vă aștept. Hai pe ăsta. Nu, dă-mă și le dă-i. Așa. Mamă, uai, ce creancă. Așa, așteaptă-mă. Bum, bum, așa, bine. Showdown. Scuzați că joc a unul. Dar n-am mai dat un meci de mult. Bandicoot înseamnă călare. Vai, nivel. Mort. Primul meci, primul win. Am câștigat și 9 trofee. Uitați să intrați la Robert Army. Numai dacă aveți 1000 de trofee sau o să fac eu un club. Am uitat că am încercat să fac un club. Deci intrați tot pe Robert Army. N-a lăsat. Hai. Eu pot să vă arăt ceva la Piper. Așa. Op! Ce-ai făcut? Hai, răspundează! Dă-i! Sau nu-i mai da? Nu știu ce-am făcut poză. Stai! Nu! Mamă, ce meci! Mulțumesc că mă lăsa să plec. Sunt Patrice Carmol. Ce să pare așa? Sunt unii. Stai să-mi vii pe acolo. Mă joc eu.
După cum ați văzut, acum o intrat să vadă ce și o ieșit deștept. Omici. Și nu uitați să vă abonați la canal. Facem și noi 1000 de abonați. Dă-i așa, bravo, dă-i, ultimat așa. De parcă eu vorbesc cu el. Scrieți în comentarii dacă vreți să fac și alte jocuri, dar să fie pe telefon. De Clash Royale sau... Deci m-am gândit. Mâine nu dau. Nu da nenia. Nu da nenia. Nu cred. Ioi, dă-i. Du-te, dă-i. Nu cred. Ziceți și voi câți brawleri aveți și câte trofee aveți. Am auzit că o să dispară Robo Rumble și ăstea. Dar oare ce cu ăsta? Nu știu. Hai să jucăm un heist. Nu PM, așa. Punem PM. Un Brawl Ball. Jucăm. Cred că o să pierdem. Dacă aia nu se mișcă, pierdem. Nu trage. Nu da nene. Nu. Opa! Iui. Nu, vin aici. Trage-i 3. Dă-i așa. Pierdem. Nu mai avem o șansă să mai avem, dar pierdem. Bravo lor! Să mă joc cu Piper. A, da. Uitați-vă la Piper pe spate, are un egal. Și Piper normal. Și sigur o să ziceți în comentarii, ce ai copiat de la YouTuber? Nu, am copiat, asta am descoperit-o singur. Ziceți în comentarii dacă vreți să facem episoade de Clash Royale și așa. Oh my... Nu! Nu permit. Nu permit! Yes! Am pierdut noi primul meci, dar l-a câștigat pe al doilea. Câștigat. Așa. Mai dau un meci de showdown și o să terminăm. Ok, dar o să joc pe solo. Așa.
Sunteți cei mai tari dacă apăsați butonul de like. Și vine Anita pe mine și o să mă omoare. Dar noi nu o să-i permitem așa.